Îi se spune în multe feluri: Geppetto-ul zilelor noastre, păpușarul desăvârșit, creatoarea de magie, și lista poate continua, însă numele ei e altul. O cheamă Elena Orbocea și semnează colecția Păpușile Dobrogei. Vorbim despre o fascinantă incursiune în lumea plină de culoare a etniilor dintre Dunăre și Marea Neagră. Chiar dacă aceste păpuși nu se transformă în oameni adevărați, ca în povestea lui Geppetto, toate au darul de a vorbi fără cuvinte despre bogăția culturală a Dobrogei. Colecția este inspirată de portul tradițional al celor 14 etnii dobrogene, cu elemente de stilizare originale. Toate păpușile sunt realizate artizanal, de la armătură până la cele mai mici detalii de broderie. Sunt modelate din polimer sau hârtie poroasă, apoi șlefuite și pictate manual. Păpușile Elenei Orbocea s-au plimbat până acum prin Tulcea, București, Brașov, Suceava, Madrid și Bruxelles, iar călătoria continuă. Elena Orbocea este ea însăși o păpușă multietnică. Are rădăcini grecești și lipovenești, plus o uriașă pasiune pentru diversitate, artă și detalii. Dar poate cel mai bine ar fi să o lăsăm chiar pe ea să ne povestească despre magia pe care o creează. Bine ați venit la Conviețuiri! Bine, mulțumesc frumos pentru invitație. Sunteți foarte frumoasă, doamnă. Am remarcat lucrul acesta de când v-am întâlnit. Nu vă arătați deloc vârsta și probabil că acesta este unul dintre secretele dumneavoastră. Creați păpuși, creați magie și aveți în spate o moștenire culturală diversă și extraordinară. Povestiți-ne puțin despre ea până să ajungem la păpuși. Îmi place să spun că fac parte din două lumi. O lume a apelor și o lume a pământului. Lumea apelor fiind latura lipovenească a mamei, care s-a născut lângă Dunăre, într-un sat din lângă Dunăre, iar cea a pământului a tatălui, acolo unde se află dealuri, agricultură. Tatăl grec. Tatăl grec, da. Contează rădăcinile acestea etnice în parcursul dumneavoastră, în formarea dumneavoastră ca artist? Cred că da, pentru că am avut aplecarea asta pentru etnii. Mi-au plăcut întotdeauna, mi s-a părut că sunt bogată din acest sens și atunci proiectul pe care l-am făcut, îmi cer scuze, am mari emoții și încerc să... Stați liniștită, nu prea se văd emoțiile, se vede dragul cu care vorbiți despre hobby-ul acesta. Hobby transformat în pasiune, hobby transformat în artă, e mai mult decât hobby, de fapt, dacă mă întrebați pe mine. Da, este mai mult decât hobby, aproape ca o profesie. Da, da. Eu mi-am însușit-o și pot să spun că sunt secretar literar la Teatrul Jean Bart din Tulcea. Este o meserie și cea de-a doua meserie de artist plastic. Și atunci mă bucur și de multietnicitate și de multiprofesii. Multiprofesii. Vă mai amintiți prima păpușă pe care ați primit-o? Sigur că da. Prima păpușă pe care am primit-o. Pe care ați primit-o, nu pe care ați creat-o. Acum vedem o păpușă care reprezintă un italian mai devreme. Prima păpușă pe care am primit-o, de fapt, era făcută de mama, din material textil. Corpul era un cornet de carton și părul era din ață, confecționat de ea, desigur, și probabil că atunci s-a pus sămânța care a germinat mult mai târziu. Și de la o păpușă atât de simplă, iată ce a reușit să faceți dumneavoastră. Aici avem o tătăroică, dacă nu mă înșel. Da, exact. Ați reușit, vedeți, ați reușit. Doar prin simpla observare a costumului, oamenii își dau seama. Aici avem o lipoveancă. Da, nu? Este lipoveanca, da. Ne dăm seama de această diversitate extraordinară din Dobrogea. Cred că o să avem acum, iată, și un grec, că tot vorbeam de rădăcinile dumneavoastră etnice. Până la urmă, de ce v-ați oprit la etnicitate, la păpuși etnice? E o muncă uriașă de cercetare în spate. Sunt 14 etnii în Dobrogea. Da. Am încercat prin acest proiect. Mi s-a părut ce carte de vizită mai potrivită este
pentru a reprezenta Tulcea undeva în afara Dobrogei, sau, mă rog, toată Dobrogea. Și atunci, dacă tot am învățat să creez păpuși, că am început și eu de la cea mai simplă, așa, și când am ajuns la un stadiu, să spunem, intermediar, am decis să fac aceste păpuși. Proiectul mi s-a părut așa ca o piatră filozofală atunci. Am zis, wow, trebuie să le fac. Și m-am apucat. Întâi a fost o muncă de cercetare, a trebuit să vă învăț tipologiile costumelor, să învăț cusăturile, croiurile, chiar fizionomiile să le înțeleg. Și atunci, câte puțin, 2 ani a lucrat pe 2 ani s-a desfășurat acest proiect și tot 2 ani l-am itinerat prin țară și străinătate. Dar cum a fost primită această colecție peste hotare? Că noi aici în România știm că Dobrogea este multietnică, știm că sunt foarte multe etnii, dar ce spunea un străin de la Madrid sau de la Bruxelles, care vedea că într-o zonă a României sunt costume populare diferite și multe? Da, erau uluiți. Proiectul ăsta cu Spania a venit întâmplător. M-a sunat o doamnă, mi-a scris o doamnă din Spania, rezident acolo, profesor de limbă și civilizație românească, și m-a invitat să expun acolo. Am zis că la această nebunie trebuie să răspund cu da și nu mi-am pus, nu m-am gândit la altceva. Aici implicau transportul, era foarte complicat că le-am trimis prin curier și m-am rugat la Dumnezeu să ajungă bine. Iar această doamnă a făcut tot acest proces pe cheltuială proprie, pentru că țelul dumneei a fost să promoveze cultura românească în țara în care locuiește. O cultură românească diversă, o cultură românească ce implică foarte, foarte multe etnii, o cultură românească ce a tras foarte multe aplauze și aprecieri acolo peste hotare. V-am întrebat mai devreme care a fost prima păpușă pe care ați primit-o și mi-ați vorbit despre aceea de la mama dumneavoastră, atât de simplă și atât de facil făcută, dar cu atâta încărcătură emoțională, dar sunt curioasă să aflu și care este prima păpușă pe care ați făcut-o dumneavoastră. Aceea este prima păpușă pe care am făcut-o, se numește Varvara, poartă numele mamei mele. Varvara, ce frumos! De fapt, toate păpușile au un nume semnificativ. Există și Stefanos, adică tatăl meu este Ștefan. Da. Încerc să-l găsesc pe Armeanca poartă numele singurei armence pe care am cunoscut-o până la un moment dat, până la crearea păpușii. Ulterior am cunoscut mai mulți. Am fost invitată la Constanța. Evenimentul a fost organizat de către Muzeul de Etnografie și Comunitatea Armenească. Acum am găsit-o pe Canaan. Un eveniment... N-am găsit-o pe armeancă, vă rog. Un eveniment amplu. Atunci s-a adunat la acest vernisaj, au venit mai multe etnii, au arătat tot felul de momente artistice. A fost și domnul ambasador al Armeniei prezent și părintele armean. A fost un eveniment foarte frumos. A fost într-adevăr un eveniment care, iată, i-a bucurat pe toți. Cu siguranță vor mai fi și altele. Timpul zboară extraordinar de repede în momentul în care povestim despre păpuși, în momentul în care povestim despre rădăcini etnice și în momentul în care ne place foarte tare ceea ce facem. Mulțumesc tare mult că ați venit de la Tulcea aici la București să ne bucurăm de aceste păpuși ale Dobrogei. O să o caut pe păpușa armeancă, nu mă las până nu o găsesc. Mulțumesc pentru astăzi, pumnii strânși pentru toate proiectele pe care le veți face de acum înainte. Și eu. Vă mulțumesc și dumneavoastră, doamnelor, domnilor, că ne-ați urmărit astăzi. Săptămâna viitoare vă așteaptă aici Teodora Drăgoi. Pe curând!